învățat să privesc spre cer, dar cerul tăcut nu mi-a dat niciun răspuns sincer. Întrebările mă ard ca un foc nestins. Cine sunt eu? De ce drumul mi-e desprins? Pășesc pe cărări ce par fără sfârșit, într-o direcție ce poate n-a fost de mine potrivit. Cât mai sap adânc, cu atât mă afund. Credința oarbă mă ține pe un teren plăpând. Dar cine mă trage? Cine mă conduce? Un vis strâmb vocale, mă ruptă în cruce. Să mă întorc e greu, dar e singura salvare. Pe drumul greșit, doar pierderea mă doare. E o bătălie între minte și suflet, o luptă surdă, fără un înțeles complet. Dar ce e credința dacă te face prizonier? Să nu vezi lumea, să nu vezi adevărul din ea. Cât de departe am mers, nici nu mai știu. Drumul corect pare acum un vis târziu, dar pașii mei grei vor căuta o lumină într-o direcție ce simt că-i mai divină. Dar cine mă trage?